sunt atât de supărat că am făcut exact adineauri un videoclip, dar l-am șters. Și cum ar fi ăsta episodul 4, dar e 3. 4, dar e 3. Păi n-am făcut mare lucru. Am aranjat pe aici, am spart jumate din tavan. Stai că se vede. Stați. Așa, deci am mai făcut un crafting table, am terminat podeaua, am făcut uși și pe undeva, uite, pe aici am mai ornat puțin, deci... Pa, a picat! Hai să lucrăm! A, da, și am făcut scări aici. Și uite, uitați. Am făcut-o de-asta aici, uite. De-asta, chestiune de-asta. Așa. Ce? Da. Și am șters videoclipul din greșeală. Deci fix adineauri îl făcusem. A apăsat pe un buton greșit și l-am șters. Da, și am făcut și unelte de piatră. Am făcut atât de multe în videoclipul ăla. Hai să... Stai, pică ăsta. Pică! Și am văzut că se vede mai așa, mai decolorat. N-am înțeles de ce. Nu pot să cred că l-am șters. O să fac. Da, așa. Ce une? A. Așa. Nu. Și aici o să las. Deci, da. Uite, să las așa. Și când găsesc nisip, o să pun geamuri. A picat. Pică. Cu serios. Uite oaia. Adică s-a auzit. Să vedem. Sus cum a ieșit. Na. Sau cu asta. Na. Unde e, mă? Da, bine. Hai să mai modelăm un pic pe aici. Am închis. Adică să nu fie chiar așa un pătrat. Să fie așa mai ordonat, mai
civilizat. Hai, mă! Aici chiar n-am ce să fac. Doar dacă aș face așa. Atât am putut să fac. Ne sinucidem! Ah, deci mă doare mâna. Stați puțin că mă doare mâna. Fai, ce mă doare! Mă doare. Așa. Gata, i-a revenit. Revenim la Minecraft. E Minecraft. O să... Da, deci am făcut ce ne-am propus. Uite pe aici. Să mai fac cu lemn de ăsta. Chiar dacă trăim în peșteră, să fie așa o peșteră mai frumoasă. Mă înțelegeți? Așa, ai. Dar chiar că trăim într-o peșteră. Și acum, un pas spre evoluție. Mergem la minat. Cărbun. Se vede? Adică videoclipul trecut în... Adică nu ăla care l-am șters. În episodul 2. Nu s-a văzut prea bine. Mai nimic. Am lăsat și un balonaj din ăla cu... Îmi pare rău. Da. Cade mereu. Deci, cum am vorbit în primul episod, o să-mi închid toate seriile. Adică mai puțin aia cu jocuri Vlad Online. Cred că în curând o să-mi iau un microfon. Și nu o să mai scriu pe Word. Că n-am microfon la calculator. Ia. Să luăm de asta! Că tot am zis noi că să luăm nisip. Stai, e în deșert? Suntem în deșert? Nu, suntem... Da, bine. Am crezut că suntem în deșert. Dar am văzut niciun deșert prin apropiere. Chestia asta se sparge foarte repede. Deci în 47 de secunde încheiem episodul. Cred că rămânem în peșteră. Sau nu? Nu știm. Cred că o să se încheie episodul ăsta brusc, așa, în timp ce vorbesc. Bă, pe unde a venit? Nu pe acolo. Ce naiba? Ce naiba? Uite. Bine, încheiem episodul în 5, 4, 3 și rămânem în peșteră.